Salut! Astăzi vreau să-ți povestesc despre experiența mea cu aparatul dentar și cum mi s-a schimbat viața de când îl port. Vreau să încep prin a spune că nu am urmat niciun fel de studii în domeniu, așa că voi vorbi strict din postura de pacient. Unul exemplar, aș îndrăzni să zic. Motivul pentru care am vrut să port aparat dentar a fost unul mai mult estetic decât medical, fiindcă totul a început după ce mi-am scos măselele de minte. Aș avea un story time cel puțin la fel de interesant, dar poate altă dată. Practic, după ce mi-am scos măselele de minte, am observat că unul dintre dinții mei frontali a început să plece solo într-o expediție și să-și lase colegii în urmă. Moment în care am spus că trebuie să fac ceva, deoarece știam că lucrurile de genul de obicei evoluează foarte repede și mai bine să tratez problema din punctul zero. Așa că mi-am făcut programare la cabinetul la care merg eu de obicei. Am avut un consult cu medicul ortodont de acolo, dar înainte să am consultația aveam foarte mari emoții, deoarece știam că vreau un anumit tip de aparat dentar, doar că nu știam dacă mă pot încadra cu cazul dinților pe care îl aveam eu. Dar în urma consultului am ajuns la concluzia că mă încadrez la tipul de aparat dentar pe care îl port și acum urmează întrebarea de baraj. Ți-ai dat seama până acum că îl port? Exact. Asta este și reacția pe care au avut oamenii din jurul meu atunci când l-au văzut prima dată, fiindcă din prima nu-ți poți da neapărat seama. Evident, dacă vii mai de aproape și te uiți, clar este un obiect străin pe care îl recunoști. Dar, da, ideea este că am optat pentru aparatul cu aliniatori transparenți sau, nu știu neapărat dacă este corect, fiindcă, din nou, nu sunt în domeniu. Eu le spun gutiere și, practic, da, am vrut să am un aparat dentar cu o mentenanță cât mai scăzută, să nu am foarte multe restricții alimentare și să-mi fie foarte ușor să-l port. Fiindcă știam că în cazul aparatului dentar clasic, situația stă un pic diferit și este un pic mai... e o altă poveste să-l porți, să spunem altfel. Și, practic, da, am ales să port aparatul cu aliniator transparent sau, gutiere. Este foarte ușor. Nu mi-am imaginat că îmi va fi atât de ușor să mă acomodez și să îl port, fiindcă, practic, din nou, după cum spuneam, am vrut să am cât mai puține restricții. Și dacă stau să mă gândesc acum la restricții, cred că prima care clar îmi vine în minte este cea a consumului de gumă de mestecat. Practic, pe perioada pe care eu îl port, nu pot să consum gumă de mestecat, ceea ce e ok, adică este o restricție decentă, aș spune. Iar în cazul în care vreau să consum cafea, trebuie să am grijă, fiindcă, după cum bine știm, cafeaua poate păta dinții, gutierele, și practic, da, trebuie să consum și apă în paralel și după, cred, dacă am posibilitatea să mă spăl pe dinți. Dar, din nou, eu nu sunt consumator de cafea în mod regulat, deci nicio problemă pe partea aceasta pentru mine. De ce am mai vrut să optez pentru gutiere? Pentru că, din nou, mentenanța este foarte, foarte simplă. Practic, de fiecare dată când vreau să mănânc, îmi dau aparatul jos, iar ulterior, după ce mănânc, înainte să mi-l pun înapoi, pot să fac și un duș bucal sau ață dentară și să mă spăl pe dinți. Spălatul pe dinți ar trebui să fie obligatoriu, dar, de exemplu, dacă ești în oraș sau, nu știu, te duci într-o zi la birou și nu ai accesibilitate sau, posibilitate, cred că ața dentară mai mult ca sigur will do for you. Și, practic, da, dat aparat jos, mâncat, spălat pe dinți
și pus aparatul la loc. Atât de simplu. Pe cât de simplu sună, pe atât de simplu este. Și da, în cazul meu, evident, tratamentul purtării aparatului dentar este personalizat. Eu trebuie să-l port pentru o perioadă de 7 luni. În momentul de față, chiar astăzi, mi-am schimbat gutierele și sunt la setul cu numărul 7. Un lucru, din nou, foarte simplu, fiindcă odată la 10 zile trebuie să-mi schimb cauciucurile de iarnă, cum mai îmi place mie să le spun. Și da, tot ce ține de tracking al schimbării, odată la 10 zile, super simplu, mai greu să uiți și cam atât. Da. Pe partea de mentenanță strict a gutierelor, ce pot face în cazul în care vreau să le dau un refresh pe parcursul acestor 10 zile este fie să le spăl cu o periuță manuală clasică și cu pastă de dinți, funcționează absolut perfect. Mai am opțiunea și de apă de gură și cred că da, cam atât. Oricum, eu neconsumând cafea sau alte alimente care pot, să dea culoare, n-am simțit nevoia, adică e destul de ok. Pe partea de perioadă de acomodare, la început mi-a luat mai mult să mă obișnuiesc cu gutierele, deoarece simțeam o presiune suportabilă. Dar, evident, fiind un lucru nou pe care îl făceam și pe care corpul îl experimenta, mi-a luat mai mult decât mi-ar lua acum când îmi schimb gutierele ca timp de acomodare și, practic, în prima săptămână, cred că mi-a luat pe la 3 zile jumate, timp să mă acomodez cu ele, cu gutierele. Acum, după ce îmi schimb gutierele, îmi ia maxim o zi și jumătate, fiindcă, fiind gutiera nouă, evident, presiunea de la început este diferită. Un semn bun, fiindcă aparatul funcționează. Dar da, sunt foarte mulțumită. Vreau să-ți prezint acum și cel mai bun prieten, dar și cel mai mare inamic al meu. Nu știu neapărat dacă au un nume. Cred că putem să le spunem, ăsta e clar un elastic și această ustensilă. Da. O ustensilă drăguță, dar care îmi salvează foarte mult timp în fiecare zi, deoarece în planul meu de tratament eu am și un implant ortodental, și practic eu trebuie să îmi aplic acest elastic de fiecare dată când îmi pun aparatul dentar. Când îmi scot aparatul dentar, îmi scot și elasticul și ulterior, după ce îmi pun aparatul dentar, trebuie să pun un elastic nou la loc. Și de ce zic că este cel mai bun prieten? Fiindcă el mă ajută, iar evident inamicul este elasticul, care la început îmi lua în jur de o jumătate de oră să-l pun. Acum, cred că pot să-mi dau doctoratul lejer, pentru că mi-a undeva la 5 secunde. Deci, da, concluzia este că aparatul dentar nu mi-a schimbat în absolut niciun fel viața. Acum face, din nou, parte din rutina mea și sunt foarte, foarte mulțumită că am ales să fac acest pas, deoarece, după cum ziceam și la început, probabil că mi-ar fi fost mult mai dificil și probabil și perioada tratamentului ar fi durat mai mult, dar din nou, n-am neapărat de unde să știu asta, fiindcă nu sunt doctor. Deci, da, dacă ai întrebări legate de aparatul dentar sau te gândești și tu să-ți pui, ți recomand, evident, să te duci către medicul tău stomatolog și dacă
ești în prim proces sau ai purtat aparat dentar. Te aștept în comentarii să îmi spui experiența ta. Ne vedem la următoarea! Pa!